Salut, bă, fraților, și bine v-am găsit la un nou episod aici din Minecraft. După cum vedeți, ce faci? facem experiment din TNT. Bun. Acum construim experimentul cu TNT-ul. După ce o să intru pe Minecraft modul Nazar. Nu pe modul Nazar, dar fac și episoade din Fortnite, să fac și cu Nevăgâ Ștefan. Dar o să fac și eu live-uri. Nu așa de multe încât să spargă canalul de YouTube. Și hai să continuăm experimentul. Nu. Haideți să construim. Dacă nu facem papuci din TNT. O să fac și episod când o să vină și prietenul meu Ștefan la mine. Da. Gata. TNT-ul imediat este pregătit. Și o să vedeți cum o firea să fie de pauză. Așa. Așa, bun. Bun. Acum în 5, 4, 3, 2, 1. Să nu se audă tare. Mamă, ce tare au făcut! Mamă, ce experiment am făcut aici! Stați că a venit și fratele meu, scuzați-mă. Dăm o de pauză. Salianis. Salut. Dar trebuie să stau un pic la pauza asta. Bun, suntem. Bun. Stați un pic, fraților. Yes. Păi de unde ești? Bă, zău, cum de construiesc? Cum construiești? Așa cad blocurile astea jos. Uite și pe fratele meu. Salut, Siv. Salut. Am crezut că ești tu, Ianis, nu? Da. Și cum zombie? Zombie? Da. Las că rămor eu. Zombie-uțe. Da. Gata, fraților, am revenit. După cum vedeți, Iani ăsta, pot să zic și Ianis, că seamănă ca fratele meu. Și exact, e fratele meu. Am glumit cu voi. Nu am ce episod fac. Vrei ceva? Deci dacă... stați că am uitat să mă milogesc de like-uri. Vă rog frumos, dați un like la episodul ăsta. Și pentru mine. Și pentru canalul fratele meu. Îl dau în descriere. Dă-te, Ianis, fugi! E bad? Am spart. Firea să fie de publicitate. E bună apa de la tine? Publicitate. Cu publicitatea asta. Unde te duci? Da, ai orit. Auzi? Dacă De acasă?
Am uitat să facem casa. Hai să facem, că nu arde. Punește patul. Trebuie să întrebi mie. Tu să faci casa ta, eu îmi fac casa mea. Hei! Păi uite, Nicule. Du-te încolo. Lasă-mă să fac casa. Dă-te la o parte. Nu mai pune. Eu nu fac lângă tine. Nu vă Ștefan, eu sunt prieten cu el. Dacă vreți, îl dau și pe live. Aici de desubt se bagă. Nu vreau de desubt. De unde zabonă? Pune tu niște torți pe aici apoi. Asta e că găsesc eu imediat. Care? Bă, dar nu găsesc torțe, bă, frate. Toate? Am eu. Ai tu? Atunci la Constantin și Elena. Tot așa m-am dus gătit. bine. Am trecut și pe la voi atunci. Vă vopsesc eu. Bagă aici niște lumină, ceva. Au fost șeful. Dar dacă îți dai un pic. Să un pic, fraților. Hei! Și când nu mă duc și eu să mă vopsesc și... Dar eu îți dă și nu te lasă femeia lui Dumnezeu. Nu am timp. Da, n-are timp. Chiar nu știi să îngrijească și să... Fac și episod din Brawl Stars, să aveți răbdare, măcar un pic. După ce au zis, Cristina, au zis că se fiu și ei. Unii m-au găsit. Au zis că... Create an angle roll. Intră. Nu vrei? Nu, noi nu te... A intrat încă de fratele meu. Îi dăm încă o dată să... Dar ce faci aici?